Cum vă numiți și cum se numește firma dumneavoastră? Bună ziua! Mă numesc Buș Aurelian și administrez firma SC Agrar Libling Timiș 2015. Din anul 2014-2015, de când am început activitatea. De câți ani colaborați cu societatea Merpano și de ce? Cu Merpano lucrez de 5-6 ani. Ce m-a făcut să lucrez cu ei și să-i aleg? Sunt serioși, livrează inputurile repede, se mișcă bine și ce e cel mai important, înțeleg că timpul e prețios în agricultură și se mișcă. Care este suprafața de teren pe care o administrați? Lucrăm o suprafață de 2200 de hectare, predomină culturile de toamnă, am 840 de hectare de rapiță, 740 de grâu, 115 de orz și restul suprafeței este ocupată de culturile de primăvară. Pentru a ajunge la performanțele actuale, ce sfaturi dați celorlalți fermieri? Să meargă pe produse bune și să fie aplicate atunci când trebuie. E foarte important. Ca și încheiere, ce am putea îmbunătăți relației cu dumneavoastră? Pentru îmbunătățire, relația este foarte bună cu Merpano. Ce mă supără pe mine puțin întârzierea facturării, doar atât. În rest, totul merge bine. Livrări și custodii și tot ce facem până acum cu Merpano, am tot respectul pentru ei.